Uite la Dynamic, man. Dynamic, ce te crezi, bă, Bull? Doamne, incredibil așa ceva. Ia că mă joc cu Memo. Mă joc cu Memo, mă, frate, ești nebun. Uite la Dynamic, frate, bă, ce te crezi, bă, tată, bă, mă zici că-i... Păi de cap, ce se crede asta, mă, Bull? Ce vorbești, mă, frate, ăla se crede Bull, uite-te și tu la el. Ăla nu știe ce brawler joacă. Nu știe ce brawler joacă, bă, ești nebun la cap. Uite-te și tu la el. Na, mă, cum să joci cu prunci ca de ăștia, mă? Hai, Memo, din lumea lui Memo. Faci și tu, căcatul praf. Ia uite la ăsta unde dă. Vai de viața mea, copile, lasă-te, manule. Doamne, ce prunci. Ce prunci, bă, băiatule, bă. Cu prunci de ăștia nici viața nu mai ce rău. Lagul, lag, pruncii, prunci. Pruncule, lasă-te, bă, de joc. Lasă-te, bă, ți-a dat maică ta telefon în mână. Dacă aș lua pe aia și aș scoate de acolo. Trei proști. Eu și cu ăștia doi. Să nu te mai joci Clash Royale și să joci Brawl Stars, joacă Brawl Stars, păi Brawl Stars, joacă Brawl Stars, păi Brawl Stars. Bă, nu joci Brawl Stars, că mă piși pe tine, nu joci Brawl Stars. Da. Lasă-vă Brawl Stars, cum te joci Brawl Stars. Gen am vrut să dau meciul ăsta la War neapărat și am activat și King Tower-ul. Am stat să mă gândesc, să mă bată tata, am stat să mă gândesc 5 ori. 5 ori am stat să mă gândesc pentru mortarul ăsta cum să-l pun. Ce incredibil așa ceva. Da, dude, facem timp. Cu tu-te în gură. N-am rost să fiu eu primul care o să mor. Dau Cileanu. Fii atent, facem o manevră. What? Bă, atât de OP Mortis. Bă. De 5 elixir. Nu știu dacă știi să ați văzut. Deci Night Twitch o să-l facă de 5 elixir și cred că prea curând nu o să mai maxez Night Twitch-ul. Cum e chestia asta când vorbești de Night Twitch că va fi 5 elixir și să-mi dea fix Night Twitch? Doarme Adrian aici? Mamă, iar a murit. Iar a murit din greșeală, din prostia mea. Hai pe Clash, intrăm și pe Clash. O se numește melodia de la donații de sub 5 euro, se numește Drobeta și de peste 5 euro fac afaceri de tot felul. Să-l mama lui mă de ta, a ieșit din cameră. Mersi mă, Robert, de abonare. Hai mă să nu ne mai grăbim totuși, că vreau să intru și pe Clash. Nu fac 6400, dar măcar... Ui, de ce fac prostia asta? Mersi un Romi de abonare. De ce fac prostia asta? Și că nu se mai grăbește, da.
Dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga. Numai așa. Dreapta, stânga, dreapta, stânga. Toți înconjurat din toate părțile. Înconjurat din toate părțile și tot timpul că mă dă din fundul grădinii. Click dreapta, delete. Click dreapta, delete.